Bine ai revenit la vocea ta. De asta dată am la masă un invitat mai special, un om cu vocea puternică, o persoană care a supărat multe autorități prin încăpățânarea lui și insistența de a se lupta cu morile de vânt, pentru că eu cam asta am văzut la el. Se bate cu un sistem rigid, un guvern osificat, pentru a-și vedea îndeplinit un vis care nu e doar al lui, e și al meu, al tuturor ieșenilor și a moldovenilor din zona asta, din regiunea asta uitată de lume. Bine ai venit, Cătălin Urtoi. Mulțumesc de invitație. Cătălin Urtoi este cunoscut publicului larg, îndeosebi online, pentru activitățile lui întreprinse în zona civilă, Asociația Împreună pentru A8, tot ce este legat de autostrada Moldovei sau a Unirii, sau cum vreți să-i mai spuneți. Aici pot să fac eu te rog, Cătălin. O paranteză. A fost Asociația Împreună pentru A8, au fost primele. Și acum sunteți despărțiți pentru A8. Acum eu fac parte din asociația Hai că se poate. Este o asociație în care activez de 4 ani de zile. Dar cui este asociația asta? Nu este a cuiva în mod deosebit, este un grup de ieșeni doritori să participe. Dăm vreo 2 nume ca să știm acolo. Este președintele asociației Irinel Bucur. Așa. Sunt și câțiva oameni din zona business-ului, cum ar fi domnul Bălteanu, domnul Grecu. Teofil Bălteanu. Teofil Bălteanu, da. Îl știu. Domnul Grecu, avocatul Ciprian Mitoșeru și mai sunt și alții colegi, doamna Gociu, spre exemplu. Ok. Evident, subiectul discuției de acum, eu mă cam bâlbâi pentru că nu am obișnuința microfonului, dar hai să mă ierți tu. Este legat de autostrada asta. Eu mi-amintesc prima oară când a apărut în discuție posibilitatea creării unui drum de mare viteză sau chiar autostradă care să lege Iașul de Târgu Mureș, era în urmă cu 15 ani, mai mult. Exact, Relu Fenechiu venise cu propunerea să facem Târgu Mureș, Iași, Chișinău, Odessa, știu nu? Exact data. Prima dată s-a vorbit oficial despre autostrada A8 pe 3 mai 2007. Și într-adevăr, unul din primii oameni care au ridicat acest subiect a fost Relu Fenechiu. Ce urma după aia? Că a fost ministru, după aia nu a mai fost ministru. După aceea are mai puțin importanță. Da. Important e că a început de undeva. Ideea mi s-a părut extraordinară pentru că avea să lege Iașul nu doar de apus, ci și de răsărit. Că în perioada aia nu se gândea nimeni că o să fie vreodată război în Ucraina cu rușii. Din punct de vedere economic, asta ar fi transformat Iașul într-un pol economic important, având să fie, cred că, cea mai mare comunitate din sud-estul Uniunii Europene, într-o zonă de confluență comercială. Am fi avut șansa de a crește foarte mult. Uitându-ne pe hărți mai apoi, am văzut că au rămas la fel, fără drumurile alea. Adică vedeai
autostrăzi zona Ardealului, în sud mai vedeai ceva, asta... Sibiu-Pitești a Nu, început, asta a sau Soarelui, cum e autostrada A2. Soarelui, A2-ul de la Da, București la iar Constanța. la noi alb. Da. Ați adunat, știu, mi-amintesc, v-ați adunat mai mulți oameni inimoși. Ai fost tu, parcă mai era Dan Radu, Dobrincu, Ionel Apostol, ați făcut zgomot, ați adus Suceava lângă voi, băietul ăsta cu și eu, nu? Parcă așa era sloganul, ăsta cu Spartanul. Domnul Mandache, da, am avut cu el cu metru de autostradă. Da, am avut, să zic așa, ne-am intersectat la un moment dat la 2 evenimente. Da, oamenii ăștia s-au zbătut ca să-și facă auzită vocea. Merită să-i amintim și pe ei până la urmă. Absolut. Tragem cu toții pentru ridicarea Moldovei din uitare, nu din uitarea Bucureștiului. Și am ajuns aici. Da? În decembrie știu că m-ai invitat la o conferință de presă în care ai prezentat stadii pe porțiuni de execuție și proiectare, de proiectare și execuție, că asta e ordinea firească, a autostrăzii A8. Hai să recapitulăm să vedem cum stăm. Da, păi din decembrie lucrurile au mai evoluat, zic eu. Unele în bine, unele au stagnat. Deci în momentul de față, ca să facem așa un procent, ca să înțeleagă și cei care ne ascultă, să nu intrăm prea mult în detalii tehnice, autostrada de la... Nu intrăm în detalii tehnice, mie mi explici ca la proști. Eu sunt cu totul în afara domeniului ăsta, n-am nicio competență, deci dacă înțeleg eu, să înțeleagă oricine, sper. Da, deci în momentul de față autostrada are un procent de 90%, un procent foarte bun, zic eu, nesperat acum 3 ani și jumătate. 90% în stadii avansate de licitație. Și, bineînțeles... Deci vorbim de birocrație, iartă-mă. De depășirea unor etape birocratice, exact. Ok. Când spun 90%, înseamnă, spre exemplu, că de la Târgu Mureș până la Lețcani, autostrada în momentul de față, loturile de pe acest sector sunt în licitații de proiectare și execuții. Unele dintre ele, cum ar fi lotul de la Târgu Mureș până la Miercurea Nirajului, respectiv de la Vânător Neamț până la Moțca, au depășit faza licitației, sunt și contracte semnate prin Programul Național de Redresare și Reziliență. Cu ce au greșit noi, moldovenii, de nu ne-au băgat în seamă atâția ani ăștia de la București? De ce să facă ăștia autostradă doar în Ardeal și oriunde numai aici, la noi nu? Și care a fost minunea care a determinat să înceapă cu A7? O fi război din Ucraina? Deja întreb cam multe. Da. Noi avem, din păcate, o mare problemă în relația cu București. Noi, în general, ca moldoveni, din ce am constatat și eu de 3 ani și jumătate de când sunt acolo, în perioada asta noi ne-am mulțumit cu puțin. Și apropo de titlul emisiunii, nu am avut o voce. Voci. Așa cum au ardelenii. Spre exemplu, ardelenii au avut o voce și au o voce puternică prin primarul de la Cluj, prin Boc. Au o voce iarăși și mai puternică de data aceasta prin domnul Bolojan. Și mai sunt și alte voci pe care noi, din păcate, în zona asta politică nu le-am avut. Ar mai fi și acel grup de la Cluj care de la trage Cluj, sfori în PSD. Da, așa este. Din păcate, la noi vocile care sunt dispersate. Fiecare e așa cu vocea lui, dar să nu mai știe și altcineva. Adică, în general, cei din Moldova au preferat să meargă nu în echipă la București. Cum e Iașu? Iașu e mare păcat, adică al doilea oraș al țării, nu după București, să nu ai tu, să nu reușești tu să coalizezi clasa politică în așa fel încât la București să putem discuta și să poată ei discuta pe o singură voce. Îs lucrurile de care eu m-am lovit
în ultimii 3 ani și jumătate, lucruri pe care le-am, și o spun în continuare, chiar dacă am fost sprijinit când din zona, mai ales din zona PSD-ului, că e cunoscut lucrul ăsta în ultimii 3 ani și jumătate, cu ministrul Sorin Grindeanu din zona PSD, nu puteam să fiu sprijinit decât, nu, tot din zona aceasta a PSD-ului, de la Iași. Da, asta e o mare problemă. Iași nu a avut o voce unitară. Mai mult de atât, Moldova n-a avut o voce unitară, pentru că, după cum știm, la Suceava, PNL-ul prin vocea lui Flutur și-au făcut treaba pe bucățica lor acolo, la Bacău, prin diverse alte voci, și-au făcut cât au putut și ei și-au rezolvat problemele lor acolo. Parohia... Deci, în general, eu, mergând mult în aceste județe și încercând, chiar am încercat și oarecum, la un moment dat, am reușit așa să coalizez o parte din aceste personaje din zona politică. Bineînțeles, în mijlocul subiectul principal în mijlocul discuțiilor pe care le-am purtat de fiecare dată a fost această autostradă a Unirii a 8. Eu zic că o singură dată am avut o voce într-adevăr comună și a fost așa la nivel național când s-a votat legea autostrăzii. Atunci când s-a forțat votarea acelei legi în Parlament, unde am fost prezenți, mai multe, toate asociațiile din Iași, unde, bineînțeles, trebuie spus că de la Iași a plecat ca idee acea lege de la Petrică Movilă. Nu trebuie, adică trebuie să dăm cezarului ceea cezarului. Pentru că Petrică nu e chiar cezar, a avut o intervenție și o idee bună. E scutierul unui cezar gura mare, dar... Da. Deci cam asta a fost. În ultima perioadă, în schimb, nu că am vrut eu neapărat să fiu acea voce, dar am fost consecvent și am insistat foarte mult pe acest subiect. Îți spun eu, spre deosebire de mulți alții care se limitau la a pălăvrăgi pe net, ceea ce e simplu, tu te-ai urcat în tren și ai mers, ai cheltuit din banii tăi, ai bătut la uși, ai luat un șut în cur, ai revenit pe geam, pe ușă, ai mai dat un telefon, ai mai plâns pe la alte uși, tot așa. Ei, sunt puțini care au... robustețea asta, să facă așa ceva, pentru asta eu te felicit. Toată lumea își punea întrebarea, băi, ce urmărește Urtoi? La început păi nu, vrea ceva pentru el, ceva o fi șomer și are nevoie de un ban. Da, chiar nu mai știu, nu, era la firma ta acolo. Da. Acum 3 ani și jumătate era activam într-o firmă cu 6 angajați. Asta este, da. Am avut și firme cu 110 angajați, deci nu e ceva... Asta e economia de piață. Important este media, că pe media să fii pozitiv, foarte important este familia, foarte important este să fii sănătos. Întotdeauna asta am pus în față, familia și sănătatea. Dacă le ai pe astea două, eu am zis, lucrurile celelalte le vin, nu că vin neapărat de la sine, dar le poți depăși sau să ajungi la anumite momente pozitive. Acum, ca să revin la ce am făcut, ce s-a întâmplat în 3 ani și jumătate la București, eu am plecat susținut fiind de zona civică, că nu poți chiar singur să te duci acolo solidar și să zici, băi, deschid o ușă, bat la ușă, fără și să media ai... locală care... Și media locală, exact. Numai că pentru că toți suntem deranjați de ignorarea asta obsesivă pe care o manifestă București în raport cu noi moldovenii. Da, și ce a fost foarte important, am avut stabilit foarte clar ce vreau. Pentru mine era foarte clar de ce mă duc acolo. Era acest proiect, A8. Nu am făcut nici stânga, nici dreapta. Asta iarăși e foarte important, adică am păstrat linia și o consecvență clară. Nu am avut la un moment dat pretenții de a intra pe o listă politică. Am avut o nebunie, știm foarte bine, cu partidul cu primăria în 2020, dar m-am lecuit de... Bine, și ăla a fost un moment în care un no-name, o persoană necunoscută, am reușit să mai
Mi-a mai trebuit 1% și 0,3, Păi, enervează pe ăștia până când ca să vedem pot să recuperez, gata autostrada, să facem și noi drumul ăla până la București în mai puțin de 4 ore și atunci poți să mai încerci odată la primărie. Nu. Poate Deci ți-iese. au fost discuții pe tema asta în anul trecut, mulți au crezut că o să intru la europarlamentare, iată că n-am fost nici pe listă la europarlamentare, alții au zis că o să intru pe listele PSD-ul la locale, n-am intrat nici acolo, adică n-am vrut, nu că... Da, acum a intrat la CNAIR cu Așa. PSD-ul, ajutat de PSD, împins de PSD, sau v-ați Nu. pupat, v-ați... Nu, la CNAIR eu eram consilierul ministrului transporturilor. Onorific, adică... Nu. Am plătit. fost consilier personal ministrul transportului pe problemele rutiere, ale infrastructurii rutiere din Moldova. Ăla cine era? Grindeanu, care e și Sorin acum? Grindeanu, da. Da, Am început activitatea la el în februarie 2022. așa. Iar în 2023 s-au scos pe 109, s-au scos, așa cum se spune, la concurs, posturile pentru 7 poziții în Consiliul de Administrație al noii companii CNIR, Compania Națională de Investiții Rutiere. Stai un pic. CNAIR, care e diferența între astea? Da, este CNIR, Compania Națională de Investiții Rutiere, care în baza unei OUG din 2016 s-a decis să se înființeze o companie care să realizeze investițiile mari, adică autostrăzi, variante ocolitare, drumuri expres. Deci ordonatorul de credit este guvernul. În continuare guvernul. Și asta este un fel de, cum ar fi o societate, o firmă, nu? E o companie, o ESA, în care acționarul majoritar și singur în momentul de față este Ministerul Transportului. Și eu, dacă vreau să cumpăr acțiuni la ei, pot cumpăra? Deocamdată nu este pe bursă, nu e listată la bursă. Iar cealaltă companie, cea veche, Compania Națională de Administrare a Infrastructurii Rutiere din România, CNAIR, este o companie care are în subordine inclusiv DRDP-urile la nivelul regiunilor în toată țara și mai are o direcție, o societate Cestrin, cei care ne încasează nouă vineta. Aha, da. Așa, și pe care ei la rândul lor o distribuie mai departe. Deci, aceste două... Și tu ești la CNAIR sau la CNIR? Eu sunt la compania nouă, CNIR. Și am intrat... Președinte al Consiliului de Administrație? Am fost. Nu, eu am avut așa... Ai fost, adică ai plecat sau te-au dat afară? 4 luni și jumătate. M-au dat afară, adică nu m-au dat afară. Nu mai s-a creat o altă majoritate. Am citit o știre că s-au deschis șampanii când au scăpat de urtoi niște... Da, pentru că sunt un om incomod. Niște ciumeți și pe acolo. Eu sunt incomod nu pentru faptul... Eu nu particip la nefăcutele unora sau altora. Așa am fost eu educat. Iar adică eu m-am dus n-ați acolo... fost la șprițuri împreună sau la parangherii? Nu, deși... n-am fost. Nu obișnuiesc. Poate trebuia să mergi. Nu obișnuiesc. De obicei, astea îmi place să le fac în familie sau cu prietenii apropiați. Așa îmi place mie, ca să simt acel șpriț și să mă bucur de el, fiindcă șprițul se povestește, nu se bea. Prefer să-l fac cu prietenii. Da, în fine, ideea este că deci am intrat pe 109, legea această, ordonanță din 2011, mi-am depus dosarul, am trecut de etapa dosarelor, ca să zic așa, firma de recrutare, după care am fost mai mulți, nu știu, cred că am fost peste 20 de persoane, cred, din ce am înțeles, și am intrat la interviurile clasice cu compania de recrutare. Deci ai parcurs niște pași birocratici, formalități de concurs și în final, alte nebunii. Au fost vreo 3 etape. După ultima etapă s-a dat o listă scurtă către ministru, iar ministrul care reprezintă acționarul în această companie a ales conform unor anumite impuneri ca anumite persoane, în acest Consiliu de Administrație de 7 persoane, trebuie să ai minim un finanțist, minim un jurist, și tu ai fost acolo în calitate o persoană de sex feminin, pentru că așa spune Comisia Europeană, 30-33% trebuie să fie și din zona aceasta. Și eu am intrat, foarte important era nota pe care o obțineai în urma recrutării. Păi atunci trebuia să fii și un homosexual acolo.
Nu știu, asta n-a fost asta, nu cred că și unul a fost. negru și unul Nu, dar creștin. sigur n-am avut și nu avem. Așa, și în final, de la lista scurtă, ministrul a avut o decizie finală. Acolo pot să spun că a fost acea intervenție din partea ministrului, care probabil a zis, domnule, hai să văd, având și o notă, nu vă ascund, bună, a zis, hai să vedem și un personaj din provincie, din zona Și ai fost civică. acolo desemnat, ai câștigat prin concurs un post de membru în Consiliul de Administrație al CNIR-ului. Așa este. Ai fost și președinte al Consiliului de Am Administrație. câștigat poziția de a putea fi, prin concurs, de a putea fi numit. Atenție, nuanța e foarte importantă. Deci am câștigat prin concurs posibilitatea de a intra pe lista scurtă și ulterior să fiu numit de către ministru între cei 7 membri ai Consiliului de Administrație ai Companiei Naționale de Investiții Rutiere. Și, bineînțeles, imediat după ce s-a finalizat concursul, am fost numiți 7 membri, eu eram singurul ieșean. Acolo în Consiliul de Administrație mai avem un coleg din Baia Mare stabilit la Cluj, mai avem pe cineva din Curtea de Argeș și restul personaje sunt persoane din București. Chestii care mă cam deranjează. Cum să pui în Consiliul de Administrație a CNIR-ului ăsta doar persoane din alte regiuni ale țării, când ai în discuție investiții care se derulează cu precădere în Est. Atenție mare! Când noi am intrat în Consiliul de Administrație, compania nu avea nicio investiție. Deci la momentul respectiv, și aici este o poveste interesantă, dacă avem timp vă spun pe scurt, deci eu când am intrat în CNIR, nu se știa la momentul respectiv care vor fi primele investiții care prin ordin de ministru vor veni la această companie. Deci e puțin forțat să spunem că erau niște, că nu erau. Așa. Dar foarte important a fost că imediat s-a ales dintre noi un președinte al Consiliului de Administrație. Primul președinte al Consiliului de Administrație a fost Sorin Bota de la Cluj. A fost interesant că, și acum pot să dau din casă, noi fiind 7 membri, eu am avut votul final, cum se spune, și am optat, recunosc, nu-l cunoșteam, dar mi-a făcut o impresie bună la prima discuție și am optat, bineînțeles, condiția mea a fost din start, votez dacă mă sprijin să aducem a 8-ul, primul proiect să-l putem aduce normal, la așa companie. se face peste tot în lumea asta, se negociază orice. Și, bineînțeles, am continuat. După care, la 2 săptămâni, o săptămână, trebuia să numim un director general interimar la companie, pentru că compania n-avea pe nimeni. Da. Și Consiliul de Administrație a fost o primă discuție, un prim vot, n-a ieșit nimeni pentru că n-a vrut nimeni să fie director general interimar dintre colegi. La a doua întâlnire, eu m-am autopropus, am zis, domnule, am eu curajul să mă bag primul director general interimar și am ieșit al doilea dintr-o singură propunere. Am ieșit pe locul 2, da. Păi a fost... Adică ai candidat singur și ai ieșit pe locul 2? Am candidat singur și am ieșit pe locul 2. Și cine a ieșit pe locul 1? Nimeni. Nimeni, adică noi, o glumă, adică am ieșit, n-am ieșit director general, deși puteam să ies din prima, și ce ai ieșit? pentru că nu s-a vrut. Da. Dintre ceilalți colegi nu au vrut. Și nu s-a vrut, deci... n-au vrut, pur și simplu. Din 7, 6 au spus nu. 6, din 7, 4 au zis nu. 4 au zis nu. Păi hai să numele lor. Nu trebuie să dăm nume, nu are sens. Deja e trecută. A fost o chestie drăguță. La o săptămână am repetat votul și am ieșit director general interimar. Prin repetarea votului. Am reușit să mai convingem o persoană. Și din momentul ăla ați dat Din momentul ăla m-am dus la ministru. Ministrul știa că a fost și cu acceptul lui, că i-am spus, domnule, nu vrea nimeni să se bage, noi trebuie să demarăm acțiunea, trebuie să pornim compania. Da. Și el a zis, bine, domnul Urtoi, dacă considerați că puteți, de ce nu? Vă sprijin. Am intrat și m-am trezit într-un birou, mi s-a dat un birou unde nu era nimeni, n-aveam niciun calculator, n-aveam nimic. Birou unde? În cadrul ministerului, chiar la etajul 1, la Ministerul Transporturilor. Primul lucru am făcut, mi-aduc aminte că am dat comandă de o
să-mi facă cineva o plăcuță pe care să scriem Compania Națională de Investiții Rutiere. Și am pus așa, acolo aveam sediu social, camera 35-36 Și cu de două... desubt inginer... Nimic, n-am scris nimic de desubt. N-am scris pentru că n-avea sens. Pur și simplu, am scris Compania Națională de Investiții Rutiere, director general, atât. Fără nume, fără altceva. Nu era important numele, era important ce urma să fac în clădirea aia, în încăperea aceea. Sunt oameni disperați, să aibă nume acolo, cărți de vizită. Da. Și, bineînțeles, am început. M-a durat 3 luni de zile ca să pot, împreună cu președintele Consiliului de Administrație, să găsim arhiva, pentru că compania până la mine, au mai fost 3 încercări de a se realiza, de a se organiza, de a fi operațională această companie. Mi-au trebuit 3 luni să găsesc arhiva, ștampila, erau la persoane diferite, prin tot felul de birouri. Da. Și într-un final să mergem la ONRC ca să înregistrăm compania legal. Că ăsta e începutul, nu? Orice companie cu asta registru, da. Ștampilă, o înregistrez la registru cu statut, cu tot ce trebuie, după care, bineînțeles, am început prima activitate. Prima activitate trebuia să iau niște oameni ca să putem, pe anumite specializări, ca să putem începe cu începutul. Pentru că noi ce aveam început, trebuia ca sarcină era ca până la finalul anului 2023 să fac bugetul companiei, primul buget al companiei, și să primim lista de proiecte de la Ministrul Transporturilor. Prima listă de proiecte pe care să le preluăm de la CNAIR la CNIR. 2022, da? 2023. 2023. Tot ce spun acum e vorba de 2023. Păi noi nu aveam în momentul ăla un buget. Eu în momentul ăla ce am găsit? Nu aveam decât, aveam un capital vărsat. Ai făcut o proiecție de buget, nu? Am făcut o proiecție de buget. Ai înaintat-o ministerului. Dar până acolo asta vreau să spun, că până să ajungem la proiecția de buget a trebuit să găsesc primii angajați. Și am scos la concurs pentru 10 posturi. Trebuia un post de consilier, un post de juridic, un post de om pe achiziții. Atenție, nu am început cu șoferul și cu secretara. Nici măcar n-am scos la concurs șofer și secretară. Că mulți prima dată când se duc... înțeles, pe șoferul poți să faci tu, dar treabă de secretară... Nici măcar nu puteam să fac pe șoferul, că nu aveam n-aveam mașină, nu aveam nimic. Cine o făcea? Tot eu și cu colegii care au venit după aceea. Da, deci ai făcut și cafele... Am avut un consilier, nu, că eu nu beau cafea, nu era... Beau alții. Asta era o chestie extra. Bun. Și am început cu primele 10 persoane care le-am angajat, nu eu, a fost o comisie sau, în fine, din partea membrilor, din cadrul membrilor CA. Da. Și, bineînțeles, cu aceste 10 persoane au fost primii angajați care am început treaba. Și am început să lucrăm pe buget. Dar până să lucrez pe buget... Persoanele astea, discutăm de ingineri, economiști... Ingineri, economiști, juriști. Asta erau. Asta am vrut să... Până să lucrăm, în schimb, pe buget, eu am găsit acolo, eu provenind din zona privată, am găsit primul lucru ce a fost. Am zis, hai să vedem ce se întâmplă, pe ce stă compania în momentul de față. Ea stătea pe o lege din 2016 și, bineînțeles, pe un capital vărsat de 10 milioane de euro, vărsat în lei. Interesant a fost că... Pus la dispoziție de Ministerul Transportului. Pus la dispoziție Ministerul Transportului prin lege, da. Interesant a fost că acel capital era vărsat din 2016, decembrie 2016, și eu în martie 2023, când am intrat în plin, ca să zic așa, în activitatea de director general interimar, m-am interesat de el. Da. Era într-un cont la vedere. Deci 7 ani de zile acel capital a stat la vedere, n-a atras dobânzi, decât, ba dimpotrivă, s-a diminuat cu spețele bancare și cu comisioane. Da. Plus că au mai fost 2-3 procese pe niște exproprieri în care au confundat voit, și asta e clar, e știut, avocații respectivi au confundat compania CNAIR cu compania CNIR, deși procesele erau cu CNAIR-ul, și bineînțeles că s-au extras niște bani în urma proceselor, pentru că în cei 4-5 ani cât a durat procesul nu s-a ocupat nimeni.
de Bun, lucrul acum acesta. juriștii CNIR-ului cred Pentru că juriștii fac nu erau. demersul să recupereze banii ăștia. Am făcut demersurile astea, din câte știu eu, procesele sunt în continuare în derulare. Sunt mai mari? Nu sunt mari, dar se duce la vreo 30.000 de euro total. Adică, da, niște bani. Da, niște bani. Cert este că eu primul lucru pe care l-am făcut, prima acțiune pe care am făcut-o, zic eu, în favoarea statului și cum ar trebui să o facă un om care vine dintr-o firmă privată, într-o firmă de stat, cu mentalitatea de la privat, să lucrezi, să chibzuiești fiecare pas pe care îl faci și să nu-ți bați joc de banii până la urmă ai noștri, am creat depozite. Din suma care mărea 9 milioane și ceva de euro, am deschis mai multe depozite, în așa fel încât am Fiecare reușit... depozit reprezentând ce? Reprezintă o anumită sumă. Am împărțit în așa fel încât... Pentru ce erau depozitele astea? Erau depozite, nu erau pentru ceva anume, depozite pur și simplu ca să atragă dobânzi. Să atrag dobânzi ca în așa fel încât cu rata inflației și ceva puțin peste să putem reîntregi această sumă inițial de 10 milioane și chiar a început, ea acum deja este peste cu mult. Okay. Deci asta am făcut pentru că suma respectivă trebuia folosită și putea fi folosită doar pentru activități ale companiei. CNIR-ul mai are și altceva în patrimoniu în afară de depozitele Nu, la astea? momentul, acum... Mă gândesc la utilaje. Acum are mașini, are niște mașini. Are mașini, are mobilier, are aparatură, deci calculatoare, dar la momentul respectiv nu avea nimic decât acel capital. Și am început cu treaba asta, după care ușor cu angajații am dat drumul la buget. Interesant a fost că bugetul l-am făcut în 3 variante, pentru că de fiecare dată de fapt nu se dorea. Hai să fim mai direcți. Nu se dorea. Păi cine era la guvern atunci? Era PNL-PSD. PNL-PSD. Ideea este că de guvernul fiecare dată... PNL-PSD nu dorea, nu se dorea. Deci Urtoi nu trebuia să operaționalizeze compania. Ăsta era adevărul. Adică ei aveau o problemă cu persoana ta, nu cu... Nu, la momentul respectiv cred că aveau o problemă cu compania. Cred că mulți la momentul respectiv nici nu doreau ca această companie să devină operațională. Dar fiind în PNRR, fiind jalon în PNR... Am înțeles. Ei au fost forțați de acest PNR ca să înființeze CNIR-ul, că altfel nu-l făcea. Eu m-am folosit de acest jalon și a trebuit de fiecare dată să împing fiecare acțiune a mea în baza jaloanelor, 77, 78 și 79. Bun. Și am ajuns că am avut o primă variantă cu număr de angajați, că așa spunea. Legea spunea foarte clar. Prima situație cu privire la operaționalizare este ca compania să aibă cont, compania să aibă sediu, compania să aibă angajați, iar asta era prima condiție. Numărul de angajați în primul an trebuia să fie de 50% din totalul de 400, pentru că compania prin lege i s-a impus prin lege un total de până la 400 de angajați. Iar primul indicator era că în primul an de funcționare, la finalul primului an, tu să ai 50%. Acum câți angajați sunt acolo? Acum sunt 76, 86, oricum s-au mai angajat persoane. Și atunci în buget trebuie să pui ca să respecti acest indicator. Și am mers cu primii oameni de la care am plecat ca număr de angajați, a fost 200 de specialiști. Bineînțeles, mi s-a zis din prima, nu aveți proiecte și toată lumea spunea, eu îmi puneam întrebarea, ce va fi înainte, cine e ou, cine e găina? Unii spuneau că întâi proiecte și pe aia angajați, alții spuneau întâi angajați, pe aia proiectele. Eu am mers pe altă logică, am zis, domnule, întâi trebuie să ai oameni, ca în momentul când îți vin proiectele să nu aștepți până angajezi niște oameni, să intri în plin cu ele. Și atunci am preferat să merg pe număr de angajați. Am mers pe 200, mi s-a respins, deși legea spunea că eu în primul an trebuia să am 50% din numărul de 400 stabilit. După aceea am redus mi-aduc aminte, la 100, la 70 ceva, mi s-a respins din nou la finanțe. Și ultimul buget am ajuns la vreo 55 de persoane, m-am dus cu el tot așa, a ajuns la finanțe. Că el, de fiecare dată mi se respingea la finanțe. El trecea de Ministerul Transporturilor, trecea de Ministerul Muncii, erau cele 3 ministerializatoare. Dar la Ministerul de Finanțe nu argumentau?
Ba da, de fiecare dată a fost câte o argumentație. Se respinge pentru De că... fiecare dată a fost câte un argument. De fiecare dată. Și de unde aveau să știe ăștia de la finanțe structura de personal a unei întreprinderi lucrative? Aia deci sunt contabili și treaba ei cu... finanțele când ajungea acolo la vizat, ei spuneau un singur lucru. Nu vă putem aproba bugetul pentru că nu aveți lista de proiecte. Când mă duceam la minister, nu mi se dădea lista de proiecte. Și tot timpul... erați într-un cerc vicios. Într-un cerc vicios. Și eu eram la mijloc. Și de fiecare dată mi se spunea... Și cum a spart cercul ăsta? Păi nu l-am spart. Ca să spun așa mai înghil, m-au spart ei pe mine. Adică eu, gândiți-vă că în decembrie, înainte de ultima zi din an lucrătoare, eu m-am dus personal la ministrul Boloș, am stat 6 ore în fața cabinetului lui, până a trimis jandarmul să-mi aducă un ceai și până n-am pus pe Facebook... Am făcut pe Facebook, m-am enervat și am zis, băi, nu vorbit cu Boloș. Eu vroiam să fiu chemat de Boloș să-i explic, mai ales că el se și dă copilul acestui proiect, că el și-a dorit această companie. Și cu toate astea, nu mi aviza, aveam nevoie ca o zi din anul 2023 să prindă acel buget, o singură zi, ca eu în 2024 să am buget. Și n-a vrut să semnez și n-a vrut efectiv, am stat acolo 7 ore. Într-un final am postat pe Facebook că sunt în fața cabinetului Boloș. Am fost sunat de la minister, în fine, nu dau nume că nu vreau, dar am fost sunat de la minister că domnul Urtoi, asta este, lăsați, vedem noi cum mergeți de acolo că nu e bine și bla bla. Și n-am putut să vorbesc cu Boloș. Nu v-ați întâlnit? N-am reușit să mă întâlnesc. Era ora 7 seara. Dar noi aveam niște parlamentari la Iași. Nu te puteau ei ajuta să intre la Boloș? Nu, pe tema asta nu. Acolo pur și simplu nu s-a vrut. Nu s-a vrut. Adică îl aveai pe Maricel Popa de la PSD sau așa este, dar n-avea PNL-ul am încercat printr-un secretar de stat ca să îmi creeze posibilitatea la finanțe. Era secretar de stat care și acum este în Ministerul de Finanțe să pot intra la domnul Boloș. Nu s-a vrut, ăsta e adevărul, nu s-a vrut ca eu să pot să duc la capăt bugetul. În ianuarie și în același timp... Eu ca ziarist când aud expresia asta, nu s-a vrut. Nu s-a vrut, da. Nu o înțeleg. Mie când îmi venea reporterul și îmi spunea că nu s-a putut, nu s-a vrut, îl trimiteam înapoi. Eu consider și o spun răspicat și am mai multe. Eu am fost sabotat la momentul respectiv. Ăsta e adevărul. Am fost sabotat. Pentru că de ce Urtoi din poziția de interimar să aibă buget? De ce Urtoi din poziția de interimar să-i dăm de un fel o de listă, capra vecinului și tu erai capra Nu era cuiva? capra, acolo se dorea altceva. Trebuia să fie altcineva, nu eu. Revin pe subiect pentru că nu m-am dumirit încă. CNIR-ul ăsta, care e rolul lui? Rolul lui este să realizeze proiectele, după care să le predea, să le realizeze efectiv pe teren, aceste autostrăzi, drumuri expres, variante ocolitoare, după care, după realizarea lor, să le predea la CNAIR pentru mentenanță. Ăsta e rolul. Adică divizia sau direcția... Adică acest CNIR e cum aș fi eu creatorul de conținut... Fie o companie de investiții. Ceva cum e CNI-ul actual. Compania Națională de Investiții care face săli de sport, care face teatru. Adică în loc să apeleze CNAIR-ul la... firme de consultanță care să facă aceste proiecte, și-a făcut el compania lui. Nu, firmele de consultanță dedicată. Sunt în continuare pe partea de proiectare, pe partea de investiții. Compania asta e cea care trebuie să gestioneze tot ce înseamnă partea de investiții și banii europeni, că aici se producă această separare pentru că urmează, știm foarte bine, sunt aceste programe. Programul Național de Redresare și Reziliență, care acum s-a terminat, se va termina la CNAIR, dar este program Transport 2021-2027 cu 2 ani în plus. Vorbim de fonduri structurale puse la dispoziție de UE, Comisia Europeană, iar pe acest proiect de înființare al Companiei Naționale de Investiții Rutiere, inclusiv Comisia Europeană a insistat. Bun, până acum, în ăștia 2 ani aproape, s-au dat salarii la CNIR, da? Da. S-au făcut rapoarte de activitate, s-au înaintat proiecte la CNAIR ca să se facă Între timp ceva. s-a ajuns și aici.
Doamne ajută, îmi fac o cruce. Deci, eu mi-am depus și pentru poziția de director general pe 4 ani ulterior. În perioada când eram interimar, n-am reușit, a reușit un alt coleg și în februarie s-a finalizat, în februarie 2024 s-a finalizat etapa asta de recrutare, a ieșit un director general, care e și actual, și imediat, după ce a fost numit Gabriel Budescu. Și imediat cum a ieșit dumnealui director general. Budescu ăsta de unde e? E brăilean de loc, stabilit în București. Și imediat cum s-a finalizat și a ieșit director general, imediat s-a votat la o săptămână și bugetul, a venit și lista de proiecte, deci s-au făcut și angajări. Probabil că Budescu are o relație personală mai bună cu Lingonianul ăsta, de la PSD, cum îl cheamă, Tudose. Nu știu, uite, la asta. Păi zbrăileni și brăilenii le-au pe astea cu șmecheria. Cert este că în momentul de față compania are o listă de 7 proiecte. Întâmplarea face că din acele 7 proiecte, 5 sunt din Moldova, cum e Focșani-Brăila, drum expres, Bacău-Piatra Neamț, drum expres, autostrada Unirea 8 cu secțiune montană. Este profil de autostradă, adică nu e cu sens contrasens, e drum de mare viteză ca la Olteni. E diferența, cum e Craiova-București. Da, e o mică diferență vis-a-vis de numărul de benzi pe sens și de lățime. Aici e singura diferență, dar în rest ai scoară, ai toată, deci tot așa e ca și... E un drum expres, practic, fără acea bandă... Teoretic, ăsta ar trebui să lege Galați-Brăila de A7, nu? Să lege Galați-Brăila de A7, exact. Da. Așa, și Lețcani-Ungheni. Lețcani-Ungheni, Moțca, Lețcani-Ungheni. Deci astea sunt proiectele și, bineînțeles, încă 2 proiecte, Filiaș-Târgu Jiu și renumitul proiect Ploiești-Brașov. Da. Ulterior, eu am intrat în CEA, am rămas în CEA, membru în CEA, după perioada asta de interimat. Am reușit eu și cu colegii, am reușit să enervez, dar un lucru foarte important, din cele 3 jaloane, 2 care țineau strict de direct executiv, le-am atins la finalul lui 2023. Deci am reușit să operaționalizăm compania, în sensul că compania exista, era înregistrat la UNRC, avea angajați și funcționa, lucra. Avea un cont și lucra. Funcționa. Asta am reușit. Iar compania între timp a livrat ceva. Și între timp a livrat ceva. Deja știm că în momentul ăsta suntem cu licitații aproape, exact ce spuneam la începutul podcastului. Hai măcar să trecem în revistă licitațiile astea. Deci discutăm de proiectare. Vorbim așa, hai să le trecem am să le citesc. Proiectarea e una, execuția e alta, da. Deci avem așa, este ultima mea postare de duminică, dar am să le trec în revistă foarte succint. Începem cu Miercurea Nirajului, am înțeles. Deci avem Târgu Mureș, Miercurea Nirajului, 24,4 km, este finanțat prin PNR. În momentul de față se așteaptă autorizația de construire. Din păcate nu a fost emisă. Acest proiect trebuia să fie finalizat până în 31 august 2026 și spun trebuia pentru că s-a întârziat mult, iar el în momentul acesta nu va putea, asta eu o spun cu toată... Autorizația de construire o dă primăria din Miercurea Nirajului, nu? Nu, o dă Ministerul Transporturilor. Dar faptul că ei nu au reușit, e vorba de o firmă din Turcia, faptul că ei nu au reușit să depună într-o perioadă... Firma din Turcia au aplicat pentru proiectare și execuție. E proiectare și execuție. Dar acum am înțeles că documentația într-un final e toată documentația și probabil într-o lună, maxim 2, vor avea autorizația de construire, dar asta înseamnă că ei nu vor mai putea să se încadreze în perioada ca până la 31 august 2026 să fie finalizat. Și atunci vor intra pe o refinanțare pe programul de transport 2021-2027, celălalt program, urmând ca banii din PNRR să fie redistribuiți, că aici spun mulți că România pierde banii, că ăștia nu termină. Nu. Aici este o gândire foarte bună, zic eu de data asta a Ministerului, că banii respectivi vor fi redistribuiți pe un alt proiect
tot de infrastructură rutieră la nivel național, Adică care va putea finaliza la 31 august 2026 acest proiect. Adică proiectul lor. se schimbă mantaua juridică sub care se finanțează... Nu, aia nu se schimbă, rămâne aceeași, pentru că aici e vorba de atenție, nu e vorba de o sumă nerambursabilă. Pe rutier, noi am obținut, de fapt, niște credite cu un PNR-ul pe rutier, sunt credite, de fapt, pe 30 de ani cu dobânzi foarte mici, adică avantajoase. Mai departe, Miercurea Nirajului Sărățeni, 23 de... Iartă-mă, te rog. Da. Efectiv, lucrările de construcții când ar începe acolo? Acolo trebuiau să înceapă de mult, de acum câteva luni, de anul trecut în noiembrie-decembrie. Așteptările din partea Ministerului cu conducerea nouă sunt ca în cât timp să avem... Dar nu-i conducerea nouă, pentru că acest lot, asta trebuie să specific, face parte, încă a rămas la CNAIR. El n-a fost transferat la CNIR. Tot ce e pe PNRR a rămas în gestiunea CNAIR-ului în momentul de față. Și ăsta e PNRR. Și ăsta e PNRR, da. Mergem mai departe. Miercurea Nirajului Sărățeni, 23 de kilometri, este în licitație pentru desemnarea antreprenorului și are finanțare din PT 2021-2027. Deci este în licitație de proiectare și execuție. S-au înscris, s-au cumpărat cai de sarcini? Da, sunt firme înscrise, urmează să se... Deci procedura de licitație, probabil când se va încheia treaba asta, într-o lună, două, când e termenul? Normal, el acest lot, conform legii, că noi avem legea Autostrăzii Unirii, ar trebui să fie finalizat pe 31 decembrie 2030. Deci aici este timp. Este timp, dar trebuie monitorizare strictă. După aia, Sărățeni-Joseni, 32,4 km, aici avem deja licitație finalizată, fără contestații, desemnat antreprenorul, a fost un singur Umbrărescu, UMB-ul, și se așteaptă semnarea contractului. Cred că în câteva zile se va semna contractul. Aici avem 14 luni proiectarea, 40 de luni execuția, adică în total 54 de luni. Asta înseamnă că se va putea încadra ca în 31 decembrie 2030 să fie finalizat lotul ăsta, dar cu o monitorizare foarte strictă, pentru că timpii sunt foarte, foarte scurți. Apoi, Joseni-Ditrău, 14,4 km, este în licitație de proiectare și execuție. Asta e zona aia grea de munți. Da. Și aici se poate încadra, dacă anul acesta se termină licitația, se poate încadra până la 31 decembrie 2030, finanțarea e tot prin program transport 2021-2027. Apoi Ditrău-Grințieș, 37,9 km, s-a semnat deja contractul cu UMB-ul. Tot UMB-ul. Aici așteptăm acum ordinul de începere a lucrărilor ca să intre efectiv în proiectare. Are 14 luni de proiectare, 40 luni de execuție și dacă se ține ritmul, și eu am speranța că cei la UMB vor rămâne tot atât de bine până acum s-au mișcat calați, va putea să se încadreze în 31 decembrie 2030 ca și acest lot să fie finalizat. Grințieș-Pipirig, 31,5 km, este în licitație de proiectare și execuții și aici avem, prin caietul de sarcini, 14 luni proiectare, 40 luni execuții. Da. Iar aici, din păcate, pentru că încă suntem în licitație, nu s-a desemnat încă un constructor. Cred că anul ăsta se va mai prelungi, pentru că sunt mai mulți ofertanți. Nu cred că se va putea încadra în 31 decembrie 2030, decât printr-o minune, eu știu, cu câteva luni să se depășească etapa asta. Și să sperăm că nu vor fi contestații la licitații. Asta e de fapt marea necunoscută, dar, eu repet, e bine că și acest lot montan este în licitație. E un lucru, zic eu, pozitiv. Apoi, Pipirig Vânător Neamț, 19,3 km, licitația este finalizată, se știe și constructorul, tot UMB, urmează contractul, semneze contractul, el este în continuare, acest contract este, licitația a fost, s-a desfășurat la CNAIR și urmează ca în 30 de zile de la data semnării contractului să fie transferat la CNIR. Finanțarea tot așa asigurată prin 2021-2027, se poate încadra și acest lot în 31 decembrie 2030. Vânător Neamț Moțca, 30 de kilometri, finanțat prin PNRR, va fi primul lot, dacă Umbrărescu și asumă că îl finalizează la 31 august 2026, deci să nu piardă PNRR-ul el,
Va fi primul lot de pe A8 care va fi dat în exploatare anul viitor. Moțca Târgu Frumos. Adică eu de la ea, nu, că mai am, practic de la Pașcani la Târgu Neamț voi merge pe autostradă. Da, no? Da. Acum avem Moțca Târgu Frumos 27 de kilometri și Târgu Frumos Lețcan 28,6 km. Sunt două loturi în licitație în momentul de față la CNIR. Ele sunt tot așa prin PT. Am văzut în presă că astea au fost date la o parte, adică ceva s-a întârziat Ele acolo. nu sunt date la o parte, s-a întârziat mult și trebuie să o spunem. Aici proiectantul are o parte de vină, proiectatul care s-a ocupat de studi de fezabilitate și care ar trebui să facă și proiectarea. Până la urmă s-a închis proiectul doar cu studi de fezabilitate, urmând ca proiectarea a fost preluată de CNIR și proiectarea și cu execuția s-a pus într-un singur caiet de sarcini, așa fel încât în momentul acesta avem licitații deschise pe cele două loturi, pe proiectare și execuție. Dacă se va prelungi această licitație anul acesta și nu vom reuși să închidem licitațiile, din păcate, conform caietului de sarcini, avem 10 luni proiectarea, 36 luni execuția, vom depăși 31 decembrie 2030, așa cum zice legea. Și, bineînțeles, mult discutatul tronson Lețcani-Ungheni, care el a fost împărțit în momentul de față în 3 loturi, trebuia să ajungă, când eram eu președinte al CA-ului, să ajungă pentru avizare în CA. Au fost niște discuții, nu s-a ajuns. În fine, ceea ce știm că în momentul de față... Ce s-a întâmplat acolo? Că e o nebuloasă. Nebuloasă e că nu se știe foarte clar sursa de finanțare. Acum se caută o altă sursă de finanțare. Eu bănui Despre ce sumă vorbim? De vreo 3 miliarde și jumătate de euro. Toate cele 3? Toate 3. Foarte important este și aici de știut că s-a întârziat foarte mult. Nu era și un pod inclus în povestea asta? Sunt mai multe. Tuneluri, poduri, viaducte. Podul peste Prut, mă gândeam la el. Nu, podul peste Prut e separat, intră în altă poveste. E în povestea lui acolo, e vorba de o lucrare separată care pe 26 aprilie anul acesta se dă în lucru efectiv. Am înțeles. Da. Și cam asta e. Deci, una peste alta, putem privi lucrurile din două unghiuri. Putem vorbi din unghiul omului pesimist și care să spunem că merge greu proiectul, într-adevăr, dar putem privi și din unghiul omului optimist, cum sunt eu, care să ne aducem aminte că acum 3 ani și jumătate nu era nimic. Deci, 15 ani nu s-a făcut nimic și în ultimii 3 ani și jumătate, într-adevăr, s-a avansat foarte mult cu acest proiect. Cătălin, eu am așa o teorie personală, nu am argumente, pur și simplu speculez. Crezi că războiul ăsta din ruso-ucrainean a contribuit la accelerarea lucrărilor de construire a autostrăzii A7? La 7 cu siguranță și va contribui în continuare și la 8. Păi poate că ar trebui să facem un lobby sau un scandal în sensul că ar fi utilă și A8 să aducem aproape Odessa de Chișinău. Da, este culoarul. Iași, Târgu Mureș. Da, cunoscutul culoar. Da, adică până la granița cu Republica Moldova, asta ține strict de România și de Comisia Europeană. Adică interesul pentru A8 ar trebui să fie și al țărilor imediat vecine, adică Republica Moldova, dar Ucraina. Acolo o să țină, părerea mea, și strict părerea mea, o să țină foarte mult de negocierile între Rusia, Ucraina și adică nu știm Statele încă Unite. dacă Odessa va fi, nu știm ce va fi în Federația Rusă sau în Ucraina. Exact. Dacă intră în Federația Rusă, un motiv cu în plus rău, să facem A8 ca să apropiem Chișinăul de noi. Asta da. Și degeaba vorbim de readucerea Basarabiei sau Republicii Moldova la România, cum ar fi firesc, dacă nu facem nimic în sensul ăsta, pentru că și un moldovean s-ar putea întreba de peste Prut: băi, voi n-ați fost în stare să legați Iașul de Bacău prin autostradă și vreți să aduceți Basarabia în România ca să ce? Da. Să ne lăsați la poartă ca pe câinile boierului pe prispa acolo? Nu se poate. Nu, așa este.
începusem cu teoria mea personală, cum că autostrada A7, modul în care ea evoluează este legat și de presiunea care vine dinspre răsărit cu conflictul ăsta armat dintre Ucraina și Rusia. Mai am încă o teorie. Eu cred că A8-ul a fost întârziat voit de un grup politic mafiot, eu așa îi spun, din gașca lui Hrebenciuc la Bacău, care încă visează la cai verzi pe pereți că Bacăul ar trebui să fie reala capitală a Moldovei și nu Iașu. Poate de aia și ei au tot tras fori ca să facă autostrada aia la altă, nu mai știu cât îi spunea, 12, prin Brașov, Bacău, Brașov. Foarte utilă și autostrada. Foarte utilă. Ea este la CNIR și este în licitație de studiu de fezabilitate. În licitație, în realizarea studiului de fezabilitate. La fel cum importantă și utilă ar fi o autostradă care să lege Suceava de Satul Mare. Așa este. Pentru că așa am avea legătură cu sistemul de autostrăzi din Ungaria. În fine, îs ipotezele mele. S-ar părea că Dimitri Cantemir, cum spunea foarte frumos în Descriptio Moldave, că moldovenii au obiceiul ăsta de a își da foc unul altuia, de a se invidia unul pe altul, de aia ne tragem înapoi și nu reușim să ne adunăm ca să progresăm. Cred că același lucru s-a întâmplat și în cazul nostru cu conflictul ăsta artificial dintre politica băcăoană și cea de la Iași. La Iași, eu îmi permit să spun lucrul ăsta, fiind un palavragiu, am avut niște oameni politici slabi, vai mama lor, acolo la Bacău au fost mai puternici și cu influență, la București în zonele decizionale, dar până la urmă Iașu a reușit să se impună prin baza lui, mă refer la calitatea infrastructurii din Iași care îl aduce inevitabil la statutul de pol politic, economic și social al regiunii. Bun, te-au dat afară ăștia. Ce intenții ai pe viitor? Pe mine nu m-a dat nimeni afară. Deci nu mai am poziția de președinte al Consiliului de Administrație în urma unui vot. Atâta tot. Eu am rămas membru în Consiliul de Administrație al companiei. Așa. Intențiile mele sunt în continuare să... Au rămas restanți cu niște bani, din câte am înțeles. Eu parcă așa am citit în ianuarie, februarie și martie mi-au blocat indemnizația. O să vedem. Justiția i-am dat în judecată și eu sper să-mi recuperez respectiva sumă, care înseamnă 5.000 de lei net pe lună, ca să se înțeleagă și cu indemnizația asta. Există voci în administrația ieșeană care bârfesc că lucrurile merg greu, poate tocmai din cauza lui Urtoi, că nu știe să fie diplomat, că vorbește, că supără oamenii, nu are talentul ăsta de a se lipi de sufletul decidenților. Eu le-aș transmite acelor voci din zona administrativă a orașului să se uite unde era în 2000. N-am spus a orașului, poate fi a județului sau poate sau a județului. Unde era în 2022 proiectul, când am ajuns eu acolo, și unde este acum, spre exemplu, proiectul pe secțiunea montană. Foarte important aspectul ăsta. Și unde este proiectul pe raza județului Iași, care ține strict chiar de administrația acestui județ. Dar asta e alt aspect. Ce urmează de acum? Ca să fii diplomat acolo, în primul rând, nu este nevoie să dai cu pumnul în masă, dar de multe ori, câteodată, mai este nevoie să fii și o voce mai, nu neapărat contundentă, dar mai fermă. Eu nu sunt genul de om care să mă duc să stau cu mâna întinsă și cu capul plecat. Eu m-am dus acolo cu un singur scop, ca aceste proiecte, și în special ale Moldovei și în special la 8-ul, dacă tot fac naveta asta săptămânal, cheltui timp, bani, să meargă înainte. Eu atâta doresc. Ce am în continuare, eu vreau să spun acum și poate să rămână, o să se vadă. Eu vreau ca până în 2027, eu îmi termin, dacă voi fi lăsat să-mi termin în calitate de consilier în calitate de membru al Consiliului de Administrație la CNIR, termin în aprilie mandatul. Da. Eu vreau ca la finalizarea mandatului meu
A8-ul să aibă utilaje pe toată lungimea, de la Târgu Mureș până la Ungheni, să avem podul finalizat, să avem cele două segmente, cele două sectoare, secțiuni, loturi, de fapt, de la Târgu Mureș la Miercurea Rajului și de la Moțca la Vânător Neamț la asfalt, să avem porțiunea de aproximativ 10 km din dreptul localității Podul Iloaiei cu utilaje și Ca poate, să nu mai stăm blocați acolo să nebunim. poate chiar să o vedem că se apropie de asfalt, de final, și bineînțeles secțiunile montane plin în lucru și de ce nu, poate și câteva porțiuni cu asfalt. Asta îmi doresc eu în 2027. Cine este de acord cu mine, n-ar decât să mă urmărească pe pagina de Facebook. Stadiul cel mai prost al lucrărilor este tocmai între Iași și Moțca. Da. Ca să facem legătura cu Și asta e din cauza lui Urtoi? Întreb retoric. Nu, asta este din cauza celor care conduc destinele județului și orașului politic și care nu au curajul să se implice mai mult la București. Ăsta e adevărul. Dragii mei, Urtoi este un băiat isteț și nu va face greșeala să arate nume și prenume care se opun proiectelor sale, care altminteri sunt comune și cu ale noastre, adică să avem drum, autostradă rezonabilă de la Iași până la București, de la Iași până la Târgu Mureș, pentru că dacă ar face treaba asta, i s-ar urca în cap și tot felul de tâmpiți ar bloca dosare, ar bloca proiectele astea și se abține. Eu sper totuși că în conducerea județului și cea politică a României se va găsi acel dram de rațiune la decidenți care să înțeleagă, care să-i facă să înțeleagă că odată ce avem aceste drumuri, dacă creștem și noi, vor crește și ei împreună cu noi. Până la urmă, noi nu ne batem pentru proiecte personale, ci pentru un progres comun. Nu uitați, vocea voastră contează. Încerc și eu să mai aduc invitați mai deștepți decât mine să dezbatem lucruri pe care încă nu le-am înțeles pe deplin. Mulțumesc, Cătălin. Mulțumesc și eu de invitație și celor care ne-au vizionat.